Sunt Mariana Iorgulescu, am 54 de ani în momentul ăsta. Atunci când aveam 52, am fost diagnosticată cu cancer ovarian și carcinomatoză peritoneală. Am fost diagnosticată la un spital, într-o secție de chirurgie generală, iar profesorul și echipa de medici m-au trimis acasă în ideea că să fac citostatice până când tumora, care era de o dimensiune destul de mare, cam 15 cm, să se micșoreze și apoi să fiu operată. Atunci m-am gândit ce trebuie făcut, care e drumul pe care trebuie să merg. Dacă urmez calea clasică de chimioterapie într-un spital cu chimioterapie la 3 săptămâni și doze full și tot ce presupunea treaba asta. Și am zis atunci poate există o altă metodă de tratare. Și a fost un moment destul de greu de luat o hotărâre dacă merg pe o cale oarecum neconvențională pentru lumea medicală, în care să faci și tratamente alternative care să susțină chimioterapia și pot să zic că Dumnezeu m-a condus pe drumul ăsta pentru că a fost un drum de hotărâre și în momentul în care am hotărât să fac IPT și cu dozele de chimioterapice mici, Dumnezeu mi-a pregătit așa o încurajare în persoana doamnei Marcu, care era după o lună jumate de tratament și fără ascită, cu tot curat, și am zis, ok, ăsta e drumul și pentru mine. Și așa am pornit cu IPT, cu vitamina C, cu hipertermie locală, seleniu, vâsc și cam atâta la vremea respectivă și, bineînțeles, regimul alimentar. Și așa, să zic, cred că 8 ședințe, markerul s-a redus de 10 ori, markerul tumoral. Și când am văzut redus de la sute la câteva zeci, am spus fetei mele, nu se poate, e o greșeală, cred că au încurcat probele la laborator. Și a fost așa o chestie foarte frumoasă, adică Dumnezeu ne-a condus într-un mod miraculos, așa, și după aceea operația și restul de tratament a fost ușor de suportat. Zic acum ușor de suportat, comparând cu celelalte doamne pe care le-am cunoscut în tot parcursul ăsta, care au făcut tratamente clasic și care îmi povestesc. Mi-au căzut și sprâncenele și nu pot să-mi revin de la un tratament la altul și acum una dintre doamnele astea chiar îmi povestea că a făcut deja recidivă. Și zic că ăsta a fost un drum foarte, foarte bun, așa. Încă o dată, un lucru minunat de la Dumnezeu și felul în care s-au purtat aici fetele cu mine, asistentele și tot personalul a fost de mare ajutor și ca susținere morală. Și doamna Cristina îmi spunea, m-am rugat pentru dumneavoastră ca Domnul să vă ajute. Deci a fost cu totul așa, ca tratament, pot să zic, și cred că partea asta holistică este foarte importantă. Am făcut analizele, deci am fost diagnosticată în septembrie 2018, în 2 luni, în noiembrie am fost operată și acum fac la 6 luni analizele, deci am făcut un RMN în februarie și e ok și fără nicio problemă.
Acum așteptăm analizele, dar cu ajutorul Dumnezeu sperăm să fie ok și astea. Și în continuare tratamentul metabolic, care e recomandat. La momentul ăsta una bună, fizic, clinic vorbind, cum se spune. Eu îi recomand tipul ăsta de tratament oricui care dorește să facă un tratament mai ușor de suportat și din punct de vedere medical, dar și omenește vorbind. Este mult, mult mai ușor de suportat un astfel de tratament. Chiar dacă pare un pic dificil să faci tratament de 2 ori pe săptămână, să vii la București, cum era cazul meu și așa, dar comparat cu celelalte unde ești practic invalidat, da? Deci aici eu am lucrat cam 5 luni de zile de tratament. Deci făceam tratament și mergeam la serviciu fără nicio problemă. Chiar fără nicio problemă. Da, deci asta era ideea, că recomand oricui.